L, E, T, S, P, L, E, M, I, N, E, C, R, A, F, T. Eu sunt YOLOSPY 24. De fapt, sunt mai blanche la YOLOSPY 27. Nu-mi place numele. Let's play Minecraft, Game of Survival, More World Options, Default, No Jungle, No Jungle, Perfecto Mundo, No Jungle. I really hate jungle because... De ce? Chiar, hai pe românește. De ce? Pentru că... Ta-da, asta e lumea super bea. Yeah. Stai un pic, să acordăm normal. Normal la creier. Mergem încolo. Ce fapt așa mă plictisesc să randez. Acum fac de plictiseală, dar stai un pic să văd ce susține ăsta. Nu pot să randez pe dracu. Tu poți să fac roze rândul dracu, dar eu chiar n-am, eu o rendez acum pe telefon. Deci what the fuck? Ce da, lag. Ce are lagul? Da, am auzit găini. Dar stai un pic să ajung la găinați. Da, s-o blocat. Ce-am trecut de găinați. Uite. Check for a solution and close the program. Please not be Minecraft. Scuze, mă. Se pare că aici se încheie video-ul.